Salut! Astăzi a fost o zi destul de ciudată pentru că nici nu s-au terminat bine alegerile din capitală și deja au început foarte multe probleme. Deja CCR-ul s-a activat să aprobe legea prin care se măresc impozitele locale, iar banii din impozitele locale care o să fie plătiți în plus o să meargă direct la guvern, ca să meargă direct în alte conturi, în alte țări. Au fost și câteva anunțuri de proteste și greve din partea sindicatelor, a fost și vestitul documentar Recorder. De asemenea, vreau să fiți foarte atenți la cuvintele alese, pentru că ei nu le aleg întâmplător, au ales să fie documentarul Recorder, pentru că documentarul înseamnă ceva ce este adevărat, ceva ce prezintă realitatea trecutului sau realitatea prezentului, asta înseamnă documentar. N-au folosit sintagma, mă rog, textul de reportajul Recorder. Ei știu foarte bine ce fac, depinde, de fapt sunt foarte slabi și foarte prost pregătiți, dar fac multe chestii intenționat și noi nici nu ne dăm seama. Documentarul Recorder. Și în afară de asta, foarte multe persoane au luat deodată atitudine și, sincer, ce înțelege din asta? Oricum, ca de obicei, nu trebuie să credeți tot ce spun eu, puteți să considerați că e un pamflet, oricum e un subiect așa de trist încât parcă mai bine ar fi fost un pamflet decât să fie serios, pentru că vrem să facem niște lucruri incredibile aici și nu... nu știu, nu înțeleg cum oamenii nu realizează chestiile astea. Adică, bine, ok, jumătate din oameni nu vor să realizeze, dar jumătate de ce nu realizează? Pentru că se întâmplă niște lucruri clare aici. În primul rând, 3 chestii despre documentarul Recorder și cam ce trebuie să reținem, părerea mea. În primul rând, Recorder recunoaște că există statul paralel, adică, până la urmă, Realitatea TV spune că există statul paralel de foarte mult timp și foarte multă lume a negat chestia asta foarte mult timp. Adică ce facem? Ne întoarcem înapoi, adică am insistat atât de mult că nu există niciun stat paralel și acum deodată brusc există statul paralel și se pare că există de foarte mulți ani. Adică astea sunt și declarațiile unor președinți. De exemplu, Iohannis a zis că nu există stat paralel, dar Băsescu a zis că există stat paralel. Toate declarațiile, ca să înțelegeți mai bine. Deci a existat un stat paralel înaintea lui Iohannis. Iohannis a zis că nu există în timpul lui și acum ar se spune că există stat paralel. Adică, practic avem vreo 20 de ani de stat paralel, deci putem să presupunem că România n-a avut niciodată democrație și că întotdeauna a fost un stat paralel care a controlat totul și a făcut niște chestii dubioase care au tras România în jos. În fine, deci există, da? A doua chestie este cum este Recorder, un ONG, care de fapt se pare că este de fapt o firmă super finanțată de cineva sau de mai multe entități, inclusiv internaționale, probabil, nu știu, probabil, zic și eu. Și se pare că au atâția bani și au atâta influență încât au ajuns să fie publicate reportajele lor și la Televiziunea Națională a României, pe TVR1. Ceva este foarte neclar, o să insist mai mult pe subiectul ăsta imediat. Deci Recorder, practic documentarul ăsta așa, între ghilimele, a fost dat la știri, la foarte multe televiziuni, a fost dat și pe internet la foarte multe chestii, pe social media nu mai zic. Deci, practic, o să vă arăt și câteva exemple de Recorder, acest documentar, cum este, practic, se face publicitate unei firme care trebuie să primească bani, să dea salarii la câteva posturi de televiziune, dar și la câteva posturi de radio, adică de unde are Recorder atâta influență? La câtă influență are Recorder? E în stare să schimbe și legi din țară sau să pună și oamenii în anumite funcții. Este foarte dubios și foarte periculos ca un ONG, un simplu ONG, să aibă puterea de a influența politica unei țări și să influențeze și social media și opinia publică și să, practic, să controleze atât de mult din spațiu online și din spațiu mass media. Plus că sunt foarte mulți influencer. Dacă vreți să înțelegi cât de mare e problema asta, uitați-vă pe Facebook. Căutați pe Facebook documentarul Recorder și o să vedeți aceleași personalități, aceleași sarmalagii care se înghesuiesc la Ilie Bolojan să facă petreceri sau recepții. Da, cred că și însuși Ilie Bolojan a abordat subiectul ăsta, bineînțeles, susține Recorder și Nicușor Dan a abordat subiectul susținându-i pe cei de la Recorder. Adică, te doare minte. Adică dacă Recorder are atâtea putere și atâția oameni îi ascultă și văd, de ce nu rezolvă problemele astea? Pentru că pur și simplu nici nu trebuie să mai publice reportajul, că asta e marea chestie care mă deranjează. O atâta influență, dar de ce mai publică chestiile astea? Când pur și simplu ar putea să dea documentarele așa dintr-o mână în alta, să se uite la ele Nicușor Dan, să se uite la ele Ilie Bodorojan, să se uite la ele televiziunile astea care îi susțin sau oamenii ăștia influenți care îi susțin, mă rog, și vedetele astea care îi susțin și pur și simplu să facă niște declarații sau să îndrepte opinia publică într-o direcție. Nici nu trebuie să mai publice nimic, pentru că deja ele rezolvă problemele, pentru că mesajul lor este auzit de către toată lumea sau, mă rog, jumătate din oamenii importanți din stat. Așa că mi se pare o absurditate și ceva sinistru, chiar sinistru.
cum ajunge un ONG să aibă atâta putere în România și de ce nu este verificat acest recorder cum trebuie de către autoritățile statului. Pentru că e clar că ceva e foarte putred aici și e putred de mult timp, de când s-a înființat. A treia chestie, bine, pe lângă chestiile astea, că de unde are atâta putere, de unde are atâta influență, de ce a apărut tocmai acum? Adică observați că, bine, hai să zicem, prima chestie ar fi că de ce au apărut acum toate chestiile astea, a doua chestie ar fi de unde arăta putere și influență să fie arătat peste tot și numărul 3, practic, care este finanțarea Recorder, practic, care este scopul lor final, pentru că au și o armată de boți, asta ar fi punctul 3. Lângă faptul că au ales să apară acum, deși au contrazis că există statul paralel, adică dacă vă amintiți bine, nu cred că ați observat, de Recorder a negat întotdeauna existența statului paralel. Știți voi, statul paralel care a anulat alegerile. Deci Recorder a zis foarte clar că alegerile au fost anulate în mod corect de către guvern. Dar alegerile au fost anulate de către statul paralel și ei ziceau că nu există statul paralel. Și acum zic că există statul paralel, dar că alegerile au fost anulate de către guvern și a fost corect. Adică ceva nu dă în toată povestea asta. Și în afară de asta au extraordinar de multă putere și extraordinar de mulți bani, pentru că ei nu publică multe documentare sau reportaje așa. Ei publică câteva pe an doar. Și acelea sunt foarte, foarte concentrate pe niște subiecte de interes maxim sau pe niște subiecte de interes, să zicem așa, mediu. Și totuși se pare că ei o să ajungem și la concluzie imediat. Se pare că ei știu foarte multe chestii, dar aleg să le publice într-un anumit moment când este foarte important. Plus că s-a activat armata lor de boți, adică nu este posibil ca... În fine, Recorder nu este un brand, să zicem așa, puternic încât să aibă milioane de susținători. Nu, ei sunt practic undeva pe la 500.000 de tineri, persoane care, mă rog, sunt interesate de asta. Hai să zicem maxim 1.000.000 de oameni, dar nici atâta, pentru că știm cum e social media și știm cum se întâmplă lucrurile acolo. Asta te interesează, mâine te mai interesează. Totuși reușesc să fie, practic, cel mai important canal de comunicare din România, să zicem așa, la prima vedere. Dar o să vedem și câți boți au și multe chestii. De ce e nevoie de introducere așa mare? Pentru că Recorder este mereu un subiect care o să fie un subiect care o să divizeze foarte mult oamenii. O să fie mereu un subiect foarte greu de prins. Adică este atât de efemer și atât de ciudat și atât de obscur, încât părerea mea este că nu poate să fie atins. Nu poți să discuți despre Recorder dacă nu e de la cap-coadă și asta durează câteva ore. Deci cum încerca să spui istoria, nu știu, istoria unei țări într-o oră, dar trebuie să sar peste toate detaliile importante. În fine, știi cum e. Trebuie mereu să ai context la o știre sau la ceva, așa că să începem cu chestiile astea. Deci, practic, Recorder recunoaște că există statul paralel și acest stat paralel probabil a început o dată cu începerea democrației din România. Adică putem să negăm chestia asta, dar destul de clar că dacă și foști președinți au confirmat, adică dacă, gândiți-vă bine, și Emil Constantinescu a zis că există stat paralel. Cum a zis? A zis că m-a învins sistemul și de asta n-a mai candidat a doua oară. Pentru că și el a avut parte de scandaluri, de multe probleme, n-a fost lăsat să facă ce și-ar fi dorit el, n-a reușit să facă reformele. E clar că și Emil Constantinescu a avut problemele cu astea, de Ilescu nu mai comentăm. Nu mai comentăm pentru că el era mână în mână cu acest, așa zis, stat paralel, părerea mea Iliescu, nu are rost să mai comentăm, că s-au zis deja foarte multe și cam toți românii știu adevărul despre el. Deci, Emil Constantinescu a zis, Băsescu a zis, Iohannis a zis că nu există stat paralel, că el e statul, mă rog, a zis o prostie. Și acum avem ideea asta că există statul paralel. Deci, până la urmă, doar confirmă ce a tot zis Anca Alexandrescu la Realitatea TV, există și că, de fapt, ei controlează foarte multe părți din România și că, de fapt, ei au făcut acele chestii, cum ar fi anularea alegerilor, cum ar fi acele dosare speciale, cum ar fi și alte chestii mai puțin interesante sau mai puțin discutate. Dar, cred că e clar, mă uit la ordine de comandă, că noi avem aici în față, practic, o recunoaștere a acestui stat paralel care conduce România din umbră și în același timp conduce și economia României din umbră și social media din umbră și cultura României și politica externă a României. Pentru că asta face un stat paralel. Este paralel față de intențiile românilor și practic singura responsabilitate a unui stat este să facă statul mai bun. Aici cred că putem să fim de acord. Un stat trebuie doar să facă statul mai bun, să crească salariile, pensiile, nivelul de trai, nivelul de educație, de cercetare, să fie un program de sănătate accesibil pentru toată lumea.
îngrijiri medicale accesibile, în fine, înțelegeți ideea, dar statul ăsta paralel urmărește altceva, adică îmbogățirea și păstrarea puterii și obținerea de mai multă bogăție și mai multă putere. Și ne oprim cam aici, pentru că, încă o dată, trebuie să discutăm foarte mult. Și punctul numărul 2. Cum de a ajuns așa de influent Recorder peste noapte? Recorder cred că s-a înființat undeva, nu știu, în 2017 sau ceva de genul, adică are doar 8 ani și deja este mai mare decât televiziunile din România care sunt, mă rog, în business, sunt înființate de acum 20-30 de ani. Și să nu spuneți că nu vi se pare și chestia asta dubioasă. Și la Realitatea TV au ales să vorbească despre asta în sfârșit, pentru că era și cazul. Nu știu de ce Realitatea TV n-a vorbit mai devreme despre Recorder, pentru că eu cam bănuiam cine sunt și ce fac și ei știau și aveau mai multe informații, dar au ales să nu o facă. Probabil că nu s-au simțit destul de puternici să o facă și cred că au avut dreptate. Ăsta a fost momentul perfect să vorbească și ei despre Recorder, când este maximul de atenție și interes pentru acest ONG care a ajuns să conducă România într-un fel sau altul. Bine, încă se mai opun alți oameni și de asta a apărut și Recorder. Recorder apare doar când se opun oameni prea mulți sau se opun prea multe interese. Cum a zis și eu în Cristoiu, el a vorbit și de asemenea despre faptul că Recorder o să aibă reportajul sau documentarul lor, dar la TV1. Nu cred că vă dați seama ce înseamnă asta. Ca o televiziune să schimbe programul brusc, trebuie să anunțe CNA-ul și alte chestii, adică nu face nimeni chestiile astea și cred că a fost o măsură luată pe termen scurt. Dacă a fost luată de mai mult timp, e și mai grav, pentru că știau când să-l dea. TVR-ul este televiziunea statului, este televiziune politică, controlată politic, cu oameni puși politic. Cine controlează TVR-ul a ales ca să dea acest documentar Recorder. Documentarul Recorder este proprietate intelectuală. Ca să rulezi pe o televiziune publică, trebuie să plătești. Deci eu nu mă închipui că TVR-ul o să dea gratis documentarul Recorder la televizor. Eu îmi închipui că Recorder o să primească foarte mulți bani pentru prezentarea acestui documentar la televiziune. Și o să ziceți, dar care e problema? Eu nu cred că vă dați seama despre ce discutăm aici. TVR, televiziunea publică, finanțată 100%, mă rog, 80% din bani publici, e o televiziune care practic reprezintă statul român, dă bani unui ONG, difuzeze un reportaj prin care este atacată însuși România. TVR-ul, practic, denigrează România și plătește și... Mă rog, asta presupun. Nu știu dacă Record a primit bani, dar nu... De obicei nu faci asta decât dacă plătești ONG-ul sau, mă rog, organizația, că altfel trebuie să... Na, în fine, nu mai discutăm. Dar, practic, Recorder a luat bani de la statul român să înjure statul român, pentru că, na, nici ei nu pot să prezinte 100% adevărul, adică nu poți să gândești în termeni absoluți niciodată. Probabil majoritatea chestiilor din documentar sunt adevărate, m-am uitat la o parte din ele, unele sunt adevărate, unele nu sunt adevărate, știam de statul paralel de mult, dar în fine. Nu este admisibil ca o televiziune de stat, care reprezintă statul însuși, deci statul român este reprezentat de TVR, iar ei probabil că au plătit un ONG dubios, să zicem așa, sau sinistru, să difuzeze un reportaj prin care ei atacă România. Adică de ce atacă TVR-ul România din banii României? Bine, să zicem că ar fi putut să dea o parte din el sau o parte din știri să fie, mă rog, ce se poate verifica, puteau să dea, dar, în fine, este o foarte gravă, nu știu, este o încălcare foarte gravă a democrației din România și a neimplicării statului în stat, cum ar veni. Și cam... Deci eu să trag concluzia că Recorder face parte din statul paralel, pentru că nu mi se pare... Credeam până la urmă că Recorder este doar unealtă, dar astăzi mi s-a dovedit că Recorder este o parte a statului paralel, statul paralel pe care el denunță. Deci îți dă cum este posibil? Simplu, statul paralel are două componente, ei și ceilalți. Unii care sunt la putere și unii care se bat pentru putere, dar colaborează mereu. Și de asta se întâmplă foarte multe lucruri în România, în care se întâmplă peste noapte și sunt foarte grave. Dar uneori ce e bine nu se întâmplă niciodată pentru că sunt foarte multe discuții. Așa că tentativa asta Recorder este doar un ordin politic primit prin care ei trebuie să dea jos din oameni, ei trebuie să dea jos din funcții niște oameni și să pună pe ai lor în locul acelor oameni. Adică, practic, schimbă corupții lor cu alți corupți și mai mari și mai distrugători, pentru că, să fim serioși, unii oameni vor doar să câștige bani, alții vor doar să aibă o viață frumoasă și liniștită, dar alții vor să distrugă însuși țara și să-și implementeze politicile lor dezastroase. Da, globaliștii din Europa, susținerea războaielor permanente, totale, reducerea populației, distrugerea dreptului la exprimare, distrugerea dreptului la proprietate, dreptului la viață, în fine, știți cât de răi sunt cei din conducerea actuală a Europei. Și eu în Cristoiu a zis aceeași chestie.
Deci am vrut să discut și eu despre asta, că este o gravă încălcare de... În fine, nu mai zic că deja ați înțeles ideea. Eu, Cristo, știe la ce se referă. În ultimii ani s-a cam spălat de unele păcate, dar aici chiar că a recunoscut cât de grav este faptul ăsta, că și eu când mi-am dat seama, n-am crezut că e adevărat, dar e adevărat se pare, pentru că a făcut câteva posturi reclamă. Libertatea TV a mai spus și de asemenea cine este în spatele lui Recorder. Eu susținut că sunt niște foști securiști. de Informații Externe a Securității. În fine. Nu mai comentăm. Deci cei de la Libertatea TV au susținut că în spatele Recorder sunt niște foști copii de securiști care au condus. În fine, nu discutăm. Dacă doriți să vă informați, eu v-am arătat și încerc să arăt toate părările și de aceea o să arăt și televiziunile sau, mă rog, posturile sau social media care au promovat. Încă o dată pe Facebook, dacă vă uitați, o să fie foarte multe vedete, foarte mulți influenceri și personalități din guvernul României, cred că și Ilie Bolojan și Nicușor Dan au comentat despre asta. Adică nu e normal ca toată lumea să se sesizeze despre chestia asta și după aia să nu se întâmple nimic. Și încă o dată, de ce mai dai asemenea reportaje dacă știi că distrugi imaginea țării pe plan internațional și cu partenerii noștri de afaceri? Adică ce încredere să mai aibă investitorii în România sau românii care vor să se întoarcă acasă când văd un asemenea reportaj? Mai ales că reportajul încă o dată dar pur și simplu să fie dat persoanelor care trebuie și să luau măsurile necesare. Dar nu, oamenii ăștia o să facă țara praf dacă nu sunt opriți în mod legal. Pentru că altfel nu poți să-i oprești decât prin metode legale. Și să combați propaganda lor și să te informezi mai bine și să te implici mai mult. Euronews-ul, bineînțeles că l-a luat apărarea, cred că au cam aceiași oameni. USR-ul imediat, după ce a fost difuzat reportajul, a început să ceară niște explicații, să facă niște chestii. Nu există atâta rapiditate, adică ei știe... În fine, mi se pare un teatru ieftin în care s-a pregătit o imensă lopată de propagandă care să dea în cap unei părți a justiției. În fine, că, mă rog, o coadă de topor sau o coadă de târnăcop. Astea sunt... Practic s-a făcut o mineriadă împotriva democrației acum. Sau, în fine, n-ar trebui să folosesc termenul ăsta, dar e un pamflet, așa că... Da. Mineriada, în fine. Și se pare că și la B1 TV, adică vă dați seama cine sunt televiziunile care susțin Record, adică vă dați seama că ei fac parte dintr-un grup bine coordonat sau bine înțeles sau bine pus la punct. Euronews-ul, SR-ul, B1, domnul Marian Ceaușescu, care câteodată este amuzant, câteodată este sinistru și el. Și de asemenea s-a organizat un protest spontan, adică pe unele canale, bine și pe YouTube și pe alte chestii, au fost anunțați oamenii să vină la un protest spontan. Adică cum poți să fie spontan dacă tu deja inviți oamenii cu vreo 12-15 ore înainte să înceapă protestul? Trebuie să înțelegeți că se întâmplă lucruri foarte ciudate care sunt clar o dovadă de propagandă, părerea mea, și că România practic vede statul paralel foarte clar de când a fost problema cu Călin Georgescu și cu alegerile. Adică da, eu cred că asta e adevărul. Statul paralel demască o parte a statului paralel ca să ia locul. E clar că, nu știu, în fine, ce credeți asta faceți și asta informați și pe alții. Europa FM, Recorder. Mă mir că aici n-am mai zis documentarul Recorder, dar în fine, vedeți că deja sunt cuvintele astea cheie, reportaj Recorder, documentar Recorder, majoritatea au folosit documentar, că știau de ce, adică au înțeles instrucțiunile, dar unii nu le-au înțeles. Asta e. Cum oprim albirea corupților. Foarte multe dosare de corupție în România au scăpat. Adică cei mai mari corupți din România au scăpat și asta zice totul. Acum că au descoperit că există așa ceva, de ce nu iau măsuri? Că se puteau la măsuri. TVR-ul, Canalul 21, documentarul, încă o dată documentarul, realizat de Recorder. O producție jurnalistică. Deci nu mai vorbim despre un ONG, nu mai vorbim despre o companie, o firmă, vorbim despre o producție jurnalistică. Adică ei ascund sursa documentarului, să zicem așa. Dependența și fragilitate. Și până acum ei n-au mai zis nimic de chestiile astea. Plus, vedeți că toate chestiile astea au apărut după alegerile din București, care zice și asta foarte multe. Încă o dată TVR-ul, TVR Info, care nici nu știam că există TVR Info, dar există și asta. Fac publicitate pentru un ONG care probabil o să primească și mulți bani pe chestia asta. Așa că măcar nu mai donați, că vedeți că ei primesc destul de mulți bani din alte surse. DGFM, documentarul Recorder, ei au primit mesajul, au înțeles mesajul, adică până la urmă și grupul ăsta Digi face parte. Nu mai mă obosesc să vă caut
știri de la Digi sau ceva, pentru că e clar, asta e o familie foarte, foarte mare. Sunt și influențări care au vorbit despre chestiile astea, documentarul Recorder, pentru că, na, așa... Sunt foarte mulți. Eu acum vă dau doar câteva exemple pe care eu oricum îi urmăresc, pentru că, na, uneori e bine să vezi și părerea altora. Și în afară de asta, cel mai ușor e să îți dai seama ce fac ceilalți, doar uitându-te la ei și ascultându-i. Victor Ponta la fel, reacționează la comentarul Recorder. Aici nu cred că e neapărat că fac parte din grupul lor, dar ca să vedeți așa o chestie, cum se activează toți. Eu cred că Victor Ponta e din statul ăsta paralel, care vrea să preia funcțiile vechiului stat paralel. Că asta a urmărit el tot timpul cu România TV și cu alte chestii. Un profitor, în părerea mea. Nu mai zic ce s-a mai întâmplat. Reacția lui Lie Bolojan la protestul organizat în fața CSM după documentarul Recorder. Ce v-am zis? Că practic președintele țării, prim-ministrul, jumătate din presă, influențări, posturi TV, canale mass media, în fine. Adică totul se trezește așa peste noapte, toate chestiile astea se mișcă peste noapte, dar nimeni nu face nimic. Adică ei vor doar să înlocuiască niște oameni cu alți oameni, dar nu vor să termine anchetele de corupție, nu vor să oferă mai... Adică ei nu vor să schimbe sistemul, ei vor doar să înlocuiască oamenii care controlează sistemul și asta e mare îngrijorare. George Simion a zis și el foarte bine despre documentarul Recorder. Vă recomand să vă ascultați ce a zis, că a zis câteva chestii interesante. Am și la avocat Colțuc. Deși are niște păreri foarte ciudate, nu vă recomand să le credeți prea mult, dar în fapt divers așa că unii oameni s-au prins despre ce se întâmplă acum și cam înțeleg ce e. Coincidențele din Recorder, în fine, unele televiziuni și unele... Adică de asta vreau și eu să zic, că nu există absolut. Foarte mulți oameni deja s-au prins ce vor să facă și ce vor să zică. Totuși, bine, Realitatea TV a documentat cel mai bine statul paralel, de asta am vorbit mai mult despre ei la început și cam ce se întâmplă. Ce să mai credem, ce să mai înțelegem, nu știu, fiecare își face părerea lui, dar nu cred în coincidențe. Așa a fost și în campania electorală, când a fost Nicu Șordan candidat la prezidențiale, adică el a candidat la primăria Bucureștiului, a luat 2 mandate, s-a hotărât că vrea să fie și președintele României. Și ce s-a întâmplat în perioada aceea? Practic, 90% din mass media l-a vorbit numai de bine pe Nicu Șordan și de rău pe contracandidatul lui. Numai în comunism există situația în care 99% sau 90% dintre toată lumea sau toate televiziunile, oamenii politici, influențări și toate ăștia vorbesc de bine pe cineva. Așa că e foarte clar că ne îndreptăm iar spre un comunism, dar spre un comunism mai brutal și mai dur și mai violent și mai sinistru, pentru că ne îndreptăm doar spre partea rea a comunismului, adică pe partea extremă care doar distruge țara, nu face nimic bun, adică nu poți să ceri și cenzură și, mă rog, în fine, nu mai zic acum, nu poți să ceri atâtea lucruri să se întâmple, dar practic să nu oferi nimic în schimb, adică practic ce vrea Recorder și toată campania asta să facă, adică deja toți oamenii care pot să ia măsuri, pot să le ia, dar nu se întâmplă nimic. O să vedeți că cu toată tevatura asta nu o să fie niciun dosar rezolvat cum trebuie, nu o să lucreze mai bine în justiție, doar se vrea înlocuirea oamenilor lor cu oamenii noi, să zicem așa, dar care fac tot parte din același sistem. Adică tot e un joc politic pentru putere și dacă ei obțin mai multă putere decât au acum, ar fi o adevărată tragedie pentru România. Încă una. Deja știți cum e, România e distrusă, dar mereu mai poți să distrugi ceva. Adică dacă dintr-un bloc faci o ruină, poți din ruină să faci ceva și mai dărăpânat și mai dărmat. De acolo poți să spargi bucățile și mai mult și mai mult. Adică există diverse stadii de distrugere care se pare că România tot avansează pe scala asta de distrugere, din ce în ce mai mult distrusă. Plus nu mai avem probleme cu apa de la... În fine, nu mai discutăm despre chestia asta, dar vedeți cum se mușamalizează unele reportaje și unele chestii foarte ușor. Adică oamenii aceia care nu au apă, 100.000 de oameni fără apă în România, un dezastru epidemiologic, un dezastru sanitar, nu se mai vorbește. Prețul la energie care a crescut extraordinar de mult, nu se mai vorbește. Impozitele și taxele care au crescut foarte mult fără nicio justificare, nu se mai vorbește. Toate măsurile luate, plus TVA-ul, plus alte chestii, încasările la buget au scăzut și avem o datorie mai mare.
în câțiva ani, probabil 5-10 ani, o să plătim numai dobânzile la creditele astea luate. Cam asta să fie România. Plătim doar credite și românii care au rate de acum înainte o să plătesc și mai mult. Și am observat cum încercau ei să spună că ratele sunt mai mici acum. Nu ascultați așa ceva, doar încearcă să încurajeze românii să facă și mai multe rate, pentru că ratele o să explodeze în curând. Pentru că tot ce înseamnă datorie externă a țării și datorie internă o să fie plătit din rate, din TVA, din taxe, din impozite. Plus că ei vor să dea bani și în alte țări și nu mai discutăm despre asta, dar cam asta e părerea mea despre toată tăvătura asta cu Recorder. Am putea să vorbim 5-10 ore despre asta, pentru că eu am vrut să abordez toate părțile astea ale subiectului. Am vrut să abordez tot subiectul ăsta într-un singur clip, ca să nu ne mai batem capul cu alte chestii. Nu știu, ar trebui să fac și clipuri mai scurte, dar mi se pare o pierdere de timp într-un fel, pentru că nu reușești să detaliezi problema cum trebuie. Eu ar fi trebuit să explic încă 2-3 ore acum tot ce s-a întâmplat aici, pentru că unele subiecte doar le-am abordat așa din trecere și nu e corect așa. Vă rog să vă informați mai mult și să vă implicați mai mult unde puteți, că altfel ne așteaptă un dezastru extraordinar.